și grăbică. Nu. Suntem umani. Trebuie să învățăm să ieșim din mount. Sunt două ieșiri clasice din mount. Aia cea mai clasică, de o vezi pe tot YouTube-ul. Îi blochezi o mână, fie așa, fie așa. Cum poți tu să o blochezi în orice metodă posibilă, să știi că nu poate să facă bază cu ea, o blochezi și după, pe aceeași parte, acum vrem să o aruncăm încolo, blocăm și piciorul ăsta, să nu facă bază cu el. Și acum e foarte ușor să facem un pod și să mergem spre el. Da? Asta ar trebui să știe toată lumea neapărat. E prima chestie. Jiu-jitsu pe YouTube îți dă asta. După, să zicem că el devine puțin mai inteligent, chit că i-a blocat ambele mâini de pe partea asta, o să o ia pe asta și o să o pună acolo. Nici o problemă. Acum putem să-l ținem și de asta. Și să-l dăm în cealaltă parte. Mereu o să existe varianta asta. Deci facem post stânga-dreapta, îi blocăm mâinile. Bun. După, să zicem că ne e greu să facem asta, nu prea ne iese, așa că preferata mea este să-mi pun o mână aici, de-a lungul bazinului, și o mână pe linia femurului. Să întind piciorul ăsta și să mă pun pe o parte. Odată ce am făcut asta, îmi e ușor să vin cu călcâiul, să-l pun în gaura asta de la glezna lui și să-i colectez o gleznă. Odată ce sunt aici, strâng picioarele bine și le îndrept spre el. Se creează spațiul ăsta. Odată ce am creat spațiul ăsta, mi-e ușor să-mi bag piciorul ăsta înăuntru și pe celălalt și să joc din gardă. Să încerc să atac în diverse feluri. Dar nu e super ușor să-ți ia spatele dacă tu te întorci pe lateral, că dacă se aude la spate, te ține în spate. Băi, când să-mi ia spatele, el ar trebui să-mi blocheze mâna asta, așa, da. Mâna asta, nu punem diferent. Exact. El dacă mă ține de mâna asta, el când îmi ia spatele, nu mai pot să mă întorc spre el. Când mă ține de mâna asta mă blochează să vin. Dar, dacă nu mă ține de mâna asta, și el vrea să-mi ia spatele, mă duc spre el, adică e imposibil. Trebuie să mă blocheze cumva, trebuie să aibă un mecanism. Să mă blocheze așa, cumva. Dar eu dacă nu mă blochează așa, du-te spre spatele. Nu tot duc spre el. Adică nu e... Dar e o întrebare bună. Bun. Deci îmi pun o mână pe linia șoldului, o mână pe linia femurului. El nu trebuie să stea aici sus. Dacă stă aici sus, o să fie greu. Nu o să meargă. Așa că, cu genunchiul ăsta, îl întind. După mă duc pe o parte, prind glezna, mă întorc spre el, pot să-mi bag ambele picioare înăuntru, să încerc să joc diverse feluri de gărți. Hai să văd cu asta și după continuăm și cu niște atacuri mai avansate. Mi-am propus mereu să încep măcar cu... Bun. Care-i faza? Mai întâi, vrem să avem antebrațele puse aici, coatele puse între genunchii lui, să putem să împingem cu mâinile ușor. El o să-mi pună, de exemplu, crossface, o să mă țină presat aici. Aici, o să vrem să facem un mic pod spre dreapta. După, o să ridicăm puțin cu mâinile, dar nu spunem să ridicăm prea mult. O să ridicăm cam maxim centimetru de la pământ. Și o să punem picioarele acolo. Eu o să încep o să vreau să mă aduc genunchii spre piept și o să fac așa cu picioarele și o să împing cu fundul, sus. Până reușesc să fac un genunchi înăuntru. Și de aici sunt într-o poziție bună de atac. Și în realitate o să arate cam așa. Atenție! Ce fac începătorii greșit de obicei? Încearcă să facă drept în primul rând. Nu e imposibil să faci drept. Sus aici. Dar e foarte greu. Mai întâi, căutăm și noi mâna de crossface, mâna care o are sigur blocată și încercăm să răspundem spre acolo. Asta o să creeze un mic spațiu aici. După, încă o greșeală e că încearcă să-și bage ambii genunchii. Foarte greu. Încercăm doar
Dacă îl bine spre dreapta, încercăm doar piciorul drept să băgăm înăuntru. Să arate așa. Este destul de complicat. Mi-a luat mult timp să învăț, dar e foarte bun. Să faci o balance ăla și după aia te faci. Da, asta e varianta mai ușoară. Faci un off balance și încerci să împingi cu genunchii spre pieptul tău și să dai așa, cu mi se ridică fundul. Mi se ridică fundul. Ajută și dacă pui picior peste picior, că se unesc picioarele. Dar nu crucișat așa, ta vă văd așa. Și împingi, din nou. Pui coartele înăuntru, palmele în șold, faci un pod într-o parte, până ți intră în genunchi înăuntru. Deci până poate nu încercăm nimic. N-are sens, că nu poți să împingi deloc cu mâinile. Dacă reușești să-ți faci măcar un pot înăuntru. Și celălalt poți să pui altundeva. Asta este mai grea. Mai merge dacă eu rușinez picioarele sub tine? Da, nu merge. Nu te ajută cu chiluț. Asta e cam atunci o faci. Să nu ridici picioarele și atunci o faci. Nu merge dacă e sus, ca mai devreme. Dacă stă așa, n-are cum să meargă. Toată greutatea lui e în fund. Așa că, hai să-i punem jumătate de greutate și în mâini. Să ne fie mai ușor să ridicăm. Hai să-i dăm. Pe linia șoldului și a femorului, ducem într-o parte, pe piciorul, și după o să ajungem aici. De aici o să ducă genunchiul înapoi jos, pe obicei, și o să vină în jumătate de gardă. Așa. O să vină în jumătate de gardă. De aici vrem să avem un alt grup. Adică, noi ne uităm pe ce parte ține piciorul. Deci ținem pe partea noastră stângă, ținem piciorul. Așa că pe aceeași parte trebuie să avem un alt grup. De aici vrem să ne băgăm sub el mai mult și să ne ridicăm ușor, ușor în pot. El dacă îi ține mâna așa liberă, nu ne oprește nimic să-i luăm spatele, ușor. Așa că eu o să fie inteligent și o să pun un overlook. De aici ne e greu să luăm spatele. Acum trebuie să fim foarte atenți cum ne ținem picioarele. Eu momentan îl țin cu piciorul meu drept. Aș vrea să schimb. Să duc piciorul drept la o parte, să țin piciorul stâng și să trag spre mine. Asta îl face vrem să stea într-o postură awkward și să nu se simtă foarte stabil. De aici o să pot să ridic în palmă și să-mi extrag piciorul de sub el și să ajungem prin genunchi, unii înalți. De aici sunt multe metode de destabilizare, despre care nu o să vorbesc acum. Acum vreau să vă arăt ceva ce am făcut eu la un concurs. Aveam adversar bun, bun din poziția asta, nu e bun de fel, dar e bun din poziția asta. Și nu puteam să-l destabilizez, că se lupte, era foarte stabil. Și am avut o metodă. Noi aici, practic, intențiune foarte mare. Ne împingem, ne bați, e greu. Și folosind momentul lui, el împingându-mă pe mine, mâna asta, am lăsat-o foarte moale și am dus mâna aici. El în continuu mă împingea, așa. Și a reușit să iau spatele. Într-adevăr, el s-a panicat și s-a aruncat în spate înapoi. Și a fost doar un sweep. Dar, măcar am reușit să completez sweep-ul. Era foarte greu să-i fac. Să-i fac, de aici, să-i fac. Nu puteam să-i fac niciun fel. Așa că am dovedit că ne luptăm pentru tot. Îmi place mult chestia asta. Mai ales să ne ieși și cu așa arată mai. Mâna asta, o duc în spate, palma în sus, așa. Și de aici fac așa. Dar trebuie să o lași moale. Să nu lucrezi la picior, limbe. Exact, limba aia, se numește limba arbă. Ah, ok. Exact, îl lași până foarte moale, faci așa. Din nou. Împingem el, dacă el nu se împinge înapoi în bine, e foarte ușor să nu facă nimic, să rămână în spate, eu fac așa și el nu împinge după, știi? Trebuie să fie, chiar trebuie să creadă bine, nu când tare rămân așa, să cadă pe pământ. De aici o să putem să lucrăm, să-i luăm în spate.
Romatic.